Test pentru bacul de la istorie. Hai să vedem la câte întrebări reușești să răspunzi în mod corect. Prima întrebare. Când a fost adoptată prima Constituție a României? Ai 5 secunde să răspunzi. Răspuns corect. C. 1866. A doua întrebare. Când a avut loc unirea principatelor? ...1859, pentru că vorbim de unirea dintre țara românească și Moldova din timpul Alexandru Ioan Cuza. 3. Cine a fost primul rege al României? Hai să vedem, lasă în comentariu. Carol I, exact. 4. Alături de cine a luptat România în primul război mondial? Antanta. Și 5. Care a fost motivul pentru care România a intrat în război alături de Rusia în anul 1877? Câștigarea independenței, exact. Și dacă dai și tu bacul anul acesta la istorie, lasă un comentariu cu e-book și îți voi trimite un e-book gratuit cu tips and tricks-uri pentru a învăța mai ușor și toată materia în ordine cronologică.